Nu în toate cazurile cumpărătorul evins este nevoit să remită evingătorului fructele, pentru că uneori, ca efect al cumpărării, cumpărătorul devine posesor de bună credință al bunului cu pricina și în această calitate este îndreptățit să rețină fructele. Se spune că în scenariul în care acest cumpărător devenit posesor de bună credință primește o notificare de la evingător, calitatea lui de posesor de bună credință încetează în raport cu acest evingător și din acel moment el trebuie să predea fructele evingătorului, adevăratului proprietar, dar se spune că acest cumpărător conservă calitatea de posesor de bună credință în raport cu vânzătorul și de aceea vânzătorul trebuie să-l despăgubească pe cumpărător pentru acele fructe pe care cumpărătorul a trebuit să îi le dea evingătorului. Nu este deloc convingătoare această explicație, deși este foarte populară, nu este deloc convingătoare pentru că e greu de imaginat cum anume poți să fii posesor de un anumit calibru față de cineva și posesor de o altă factură față de altcineva. În realitate, vânzătorul datorează cumpărătorului contravaloarea acestor fructe pe teren obligațional.